Salut și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Eu sunt Raul, după cum bine știți. Foai, au trecut mult de când am mai filmat. Azi ne vom juca Brawl Stars, după cum bine vedeți. O să chem și doi din club, doi abonați din club. Dacă vreți să intrați în club, ăsta e clubul. Nu este decât un loc, dar cine nu joacă la Mega Pig o să-l dăm afară. Îl dau afară pe ăsta, kick. Așa, Superstar așteptăm că poate va juca, dar nu cred. Îl dăm afară. Așa. Și acum aveți 3 locuri. No. Asta e clubul, am și server Discord, o să pun și linkul în descriere. Nu uitați de like, subscribe și hai să dăm cu videoclipul. Ok, îl invităm pe Godzilla și pe Cox. Bun. Ok, să dăm claim astea. Cât timp am stat așa, n-am mai filmat, m-am mai jucat așa off camera și am terminat Brawl Pass-ul. Ok. Shop, să dăm climb. Ce oferte spre shop? Ok. Ok. Îmi place asta pe Daryl. Îmi place asta pe Daryl. Apropo, dacă tot intrați în serverul de Discord, aveți acolo link către un pin gratis. Aia de la Brawl Stars au pus un link cu un pin gratis. Și puteți lua pinul ăsta. Ăsta că l-am pus eu. Puteți să luați. Off. Așa. Asta. Între timp am mai luat și niște brawler noi. Am luat-o pe Janet, Pearl și cred că Mandy? Nu știu dacă Maisie cred că am avut-o când am... Și Lola. Nu mai țin minte așa bine. Skin-uri. Asta. Ce nou? Poco, cred că și ăsta nu vă l-am arătat. Și cam atât. Ok, hai să dăm cu videoclipul. Gen cu match de asta. Nu mai lungim atâta, că vă plictisiți. Poate pe viitor facem și un video cu Fortnite, ceva. Ai, ce de mișunat. Oi. Mai filmăm. Nu, nici n-am atacuri pregătite. Deci, așa de greu se încarcă la Mico. Îi bun, dar se încarcă greu. Ne rup ăștia. Hai de capul ăla. Plângem. Aoleu. Sparge tot. Dai. Aoleu. Nu cred. Vai. Ce să dau? N-am ce face. Mică contrabază. Nu. Ce să-i fac la bază? E prea... Pupe.
Serios. Da. Jucăm boss fight. Apropo, și-am luat skin-ul ăsta pe Barley. Mi se pare fain și hai că-l iau. El primul e bun aici. Sper că nu se aude foarte tare jocul. Ok. Ok. Nu, stai în cerc. Așa. Bun. Bam. Încerc, așa. Bum. Oh, piticul ăsta. Pitic de grădină. Aule, ce de mici îmi iau. Hop. Aole, am 604 HP. E bun. Primo, m-a murit. Gata, am murit. GG. Super. Crocodiliev. Hai. Nu mă bag cu Penny. Penny nașpa la game mode-ul ăsta, nu-mi place. Primul e cel mai bun. E un clasic. Bam. Nu. Așa. Să pe ce încercă după aia. Da. Nu! Aoleu, la limită l-a luat. De acolo, așa m-a sacrificat ca să moară el, haha. Dar nici n-a murit. Hai dau de mici. Man. Bam. Dei. Uoleu. Voleleu. Oi. Ui. Ce-am mers acolo, ram. De ce s-a dus acolo? Am apăsat E crezând că se duce pe el, dar s-a dus în partea cealaltă. Serios. Ok. Cei care sunteți în club să nu uitați să jucați la Megapic dacă nu aveți skill. I-am zis la fata asta că nu poate să intre în video, că nu mai avem loc și s-a supărat. Da. Well. Dar nu mă bag Penny, mă. Ce? That's ready. Stai ready. Știu o schemă la boss fight, ba nu știi nimica. Lasă așa. Dai ready.
Dă-i ready. Dă-i ready. Aoleu, aoleu. Încerc cu el, încerc. Ole, ole, ole. Bam, bam, bam. Da, încerc el. Nu, ține-l, ține-l, ține-l. Nu mai știu să vorbesc. Ține-l, nu, da, lasă-l. Ține-l în cerc, ține-ți-l în cerc. Când bag așa, ține-ți-l. Nu, o, aia, la limită. Doamne. Eu dai. Nu, aoleo, 1200 de damage, bă, nu e așa de mult. Adică el prima are multă viață, nu mă supăr. Bum. Bum, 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 bum. Bum, bum, bum. What? Ce face asta? Poți shift și nu știu ce faci. Space. A, da, automat. Pam, pam, pam. Pam, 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 pam. Bam, bam, bam. Ce nu merge să dau? Bam, bam, bam. Zi. Ok, hai că a câștigat și ăsta. Deci eu cred că la Master, dacă nu mă înșel. Master? Da, Master. Suntem la Master. Ready? Stai ready și ăștia. Oldu. Schema din merce. Cred că episodul viitor facem rank 20 pe Mimico. Dăm cu meteoritul. Încă o dată. Încă o dată. Bun. Bun. Perfect. Boss gets angry in... într-un minut e supărat. A murit. Acum dă cu rachete. Dai. Super. Bun, gata. Mai mergem acolo. Dai. Hai. Punch. L-am ratat. 12 secunde până să face supărat. Nu, ai murit. Fugi. Vii după mine. Și după el. Nu mai... Opa, e supărat. Eu am crezut că fuge. Gata. Yes. El campion. Rar. Epic. Legendary. Bine, mă. Și... Star Power pe Kit. Kit atar. Deci Kit se atașează la coechiperii noștri din team și pentru 5 secunde mai mult. Wow!
Eu prefer asta mai mult. Da? Gadgetul ăsta mi se pare mai bun. Că vii pe la spate așa. Ok, îi dăm așa. Încă un meteorit. Hop, hop, hop. Ok. Aoleu. Încă un meteorit. Bun, ultimul meteorit a fost ăsta. Super! Cub! Am luat un cub! Nu, că mor. Am murit și am pierdut cubul. De ce o dau cu gadgetul ăla la irosit? Practic. Cubul! E-a meu! Zi-mi mie! Hai, zic că am cubul și acum dau de mai mult. Eu cred că mi-am luat 2400. Wow! Am nevoie de un cub. Am 3 cuburi, yes! Are 265 viața ăla. Dăm. Un cub. E-a meu. Am luat. Bam. Am 4 cuburi, nu trebuie să mor. Văleleu. Ui. Ai, 2000 de metri. M-am dus. Un cub. Nu cred, nu moriți, vă rog. Încă unul. Dă-i, bă. Vai, ce l-a ratat. Nu. Ai, l-am murit. Sper că nu s-a de tastatura mea și mouse-ul foarte tare. Vai, stai că m-am damage de la de aia. Ok. Vin pe la spate? Da. Am murit. Ajutor, sunt încolțit. Să fug. Dar nu pot. Așa. Ce bine că l-a luat de pe lângă mine. Fist of Fury. Ok. Boss gets furious. Mamă, devine furios. Nu mai nervos, furios. Ok. Aoleu, hai că putem. Hopa, dă cu rachetă. No problem. Ce problemă. Hai că bate. Dăm acum. Una. Bine, mă. O, și la fix era aia cu furios. La fix se termină. Random startup, rar și rar. Câte minute avem? Ok. Dăm un match de... Dăm un match și încheiem episodul. Un match de... Hai dăm un match de Power League, sincer. Dăm un match de Power League, hai dați ready. Da, ready. Hot zone. Super. Let's team start, ok. Free pick, ne banăm, o, ce să banez, Spike. Putea să banez și Edgar, dar hai lasă așa. Oh, banat Edgar. El primo f-a banat.
luăm pe Mico. Am luat și schimb pe Bibi, Zombibi. Să vi le arăt după meci. Cred că-l iau pe Mico. Nu mă să aleagă, că altfel le scoate. Chiar pe Kid. Ok. Să vedem. Let's go. Ultimul match. E distrus. I-am distrus. Nu o să repede degeaba, hop. Iui. Yes. Nu, ajutați-mă, ajutați-mă. Lasă că acum câștigăm. Câștigăm. Deci așa. Bum. Bum. Da, eu sunt mort. Da, e GG, am câștigat. Yes! Încă o rundă mai trebuie. Îi bate, miciuroim și runda asta. Ok, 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 ok. Am dat la troll. Stau să dau spray-uri în loc să mă joc. Bum! Bum! Opa! Nu, n-am apucat să mă duc în ceruri! Oh! Yes, this is psychic. Ok, dă-i! O să uit în aer. Sar pe ei! Ia! Prime l-am nimerit, e nebun. Vai, stai cum îmi bate. Nebune! Ai, mă, că putem câștiga, să nu pierdem chiar acum. Nu dau stun, am și murit. Normal. Aia zic. GG. Ce-i asta? Oh, nu vreau să dau raport la nimeni. Yeah, Power League 3. Ok. Perfect. Și cam atât cu episodul de astăzi. Nu uitați de like, subscribe, clopoțele să fiți la curent când postez, gen să primiți notificări. Da, în fine. Ia Raul, vă pup, pa!